Că dai bombă peste orice tiribombă, că a lăsat grandomania și-a venit la Moș Maria. Pentru Leana și Ion, Neculai și Spiridon, azi Maria lui Tănase cântă în târgul moșilor din Obor. Că-i româncă cu temei, de-aia cu 7 piei și cântă, și cântă vechea datină ce spune că odată într-un an să fie târg la Moș, ne dragă și de aia e păstrată, că-i un obicei de la strămoși. Și uite de-aia pentru Ion, Leana și cu Spiridon, azi Maria lui Tănase cântă în târgul moșilor din Obor. Vin la Moș dacă nu crezi, uită-te că ai ce să vezi. Uite colo călușei cum zboară ca niște smei. Uite barca asăltată, când la stânga, când la dreapta, iar mai sus lângă fanfară, uite lanțul mă cum zboară. Uite pușca cu foc, uite roata cu noroc, iar aici la o adică, uite-l pe Hopa Mitică. Pentru Leana și Ion, Neculai și Spiridon, azi Maria lui Tănase cântă în târgul moșilor din Obor. Dacă simți că te întristezi, vino repede să o vezi și ascult-o, și ascult-o. Te dea pasă bătrânețea câteodată și-ai dorit și tu să întinerești. Hai la Moș și hai să vezi că dintr-o dată tinerețea toată-ți regăsești. Și uite de-aia pentru Ion, Leana și cu Spiridon, cântă, cântă azi Maria, cântă în târgul moșilor din Obor.